Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Vreau să văd ce mesaje importante sunt acum pentru tine. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. De asemenea, poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, fix cum simți, fix așa procedezi. Și începem cu numărul 1, piatra roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, contează mult pentru mine. Numărul 1, ce trebuie să știți voi în acest moment? Voi utiliza citirea cea clasică, da, care știu că vă place. Ok, 10 de bâte, diavolul. Opa, o legătură cu un Capricorn. Avem și stea, o legătură cu zodia vărsător. Sunt niște emoții noi aici, niște sentimente noi care apasă destul de greu. De asemenea, văd aici o situație toxică în care poate te afli și din care vrei cu tot sufletul tău să ieși. Simt aici să-ți spun că este vorba de foarte multă teamă, da? Sau poate unii dintre voi vă concentrați foarte mult și pe partea asta materială, pe partea asta practică a lucrurilor. Și e complicată. E ca și cum e greu să renunți la ceva. E greu să renunți la o situație, la o relație, la un loc de muncă, la un nou mod la un vechi mod de a te manifesta. Pentru tine avem arcana majoră, judecata, da? Deci te revezi cu o persoană dragă ție. Este și un moment în care în sfârșit tu începi să te manifesti fix așa cum simți, fix așa cum gândești, da? Deci mergem pe ambele părți și de asemenea văd un moment în care ești pregătit să-ți faci dreptate, ești pregătit să-ți rezolvi ceva anume. Judecata, ia uite, 4 de bâte, 10 de cupe. Na, te revezi cu familia, cu oamenii dragi ție. Pentru alții văd clar aici o deblocare, da? Care are legătură cu, nu știu, o zi sfântă, o zi mare, poate să fie vorba și despre un moment în care se ia o hotărâre privind întemeierea unei familii. Da? Pentru casa ta avem cavalerul de monede, deci cineva aici care îți poate veni în casă și ți aduce un cadou sau poate știu eu vrei să mergi la cumpărături sau ai de făcut anumite drumuri importante pentru a rezolva chestiuni materiale. Pe de altă parte, din punct de vedere personal, tu aici te miști încet și sigur, da? E ca și cum zici, băi, nu mă grăbesc, da? Iau lucrurile încet. Acum, faptul că mergi încet poate avea legătură și cu blocajul ăsta de aici, da? Hai să vedem, cavalerul de monede. Aici este o persoană pe care te poți baza, da? Sau poate tu, în general, ești o persoană serioasă. Regina de spade, mare preoteasă, 2 de cupe. Îți cauți în secret pe cineva, da? Pe de altă parte, văd aici niște secrete care se ascund într-o relație. Te văd aici într-un moment în care tu analizezi foarte mult pe cineva, da? Asta înainte să încerci o relație, înainte să te vezi cu persoana respectivă. Zic eu că e un moment bun aici pentru tine. E o hotărâre în legătură cu o așteptare foarte mare, mai văd eu. Poate să fie și o relație secretă care este de mult timp așa. În curând avem un 7 de spade, deci aici e cineva care trădează, cineva care minte sau pur și simplu în viitorul apropiat. Tu aici o să mergi ca să-ți urmărești interesul tău sau poate faci ceva în secret, o întâlnire în secret, o discuție.
Uite, 3 de monede, da? Dacă ai legătură cu zona studiilor, aici ți-aș recomanda să abordezi lucrurile într-un mod serios. Dar avem asul de monede, cavalerul de bâte în curând. Deci e ca și cum cineva aici vrea să te cunoască mai bine sau pentru unii poate să fie vorba despre o dovadă fizică, palpabilă pe care o primiți în legătură cu o persoană. Alegi aici să faci ceva pentru sufletul tău, alegi să faci ceva pentru plăcerea ta, mai poate să fie. Te afli o informație prețioasă. Pe de altă parte, poți să cunoști o nouă persoană. 3 de spade. Știi, ca și cum ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, poate în legătură cu o persoană nouă sau în legătură cu cineva de la muncă. În viitor, 8 de cupe. Deci e clar aici, uite, în viitor tu abandonezi ceva, lași ceva în urma ta, dar eu văd clar că este ceva negativ. Hai să vedem ce lași în urma ta sau ce se întâmplă. 6 de cupe. E ca și cum cineva aici lasă în urmă trecutul, lasă în urmă un mod de a se manifesta, poate un suflet pereche. Încotro te îndrepți. 5 de bâte, 10 de spade, valetul de cupe. Deci e clar aici că tu pur și simplu în viitorul apropiat vei lăsa ceva în urma ta și vei încerca să te lupți pentru copilul tău interior, vei încerca să te lupți pentru ceva anume, pentru cineva anume. Văd o victorie, uite, un nou început. Vrei să acționezi diferit. Este o invitație pe care o primești aici, la o luptă, poate. Regina de cupe, uite, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce nu știi tu este Marea Preoteasă. Tu nu știi aici despre niște secrete care se ascund, sunt niște secrete puternice pe care cineva le ține. Hai să vedem ce e cu Marea Preoteasă. Doi bărbați, văd aici? Sau este vorba despre niște planuri, niște strategii pe care cineva și le face. Văd foarte puternic o legătură cu următoarele zodii. Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, Berbec, Săgetător. Cineva aici se pregătește pentru un nou început sau cineva aici nu e sincer. Da? Poate este o hotărâre care se ia undeva. Hai să vedem ce secrete. Poate sunt din două părți secretele astea. 9 de bâte. Uite, e ca și cum cuiva este teamă, da, să nu îi se afle secretele sau cineva se află în situația asta de foarte mult timp și nu știe ce să facă. Pe neașteptate, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, pe neașteptate aici poate intri în contact cu o persoană matură, asumată, este o persoană sigură pe ea, cineva care are o experiență foarte mare de viață. Ia să vedem noi eremitul ăsta ce zice. Soarele, ia uite, o legătură cu un leu. Soarele aici reprezintă bucurie, succes, deci pe neașteptate e cineva care îți luminează ziua, care îți face ziua frumoasă. Primești o veste bună, mai poate să fie. 9 de monede. Deci, uite, pe neașteptate poți să primești o veste bună în legătură cu o sumă de bani. Pe neașteptate, e ca și cum ți se luminează mintea deodată și îți recapeți încrederea în tine, ești mult mai sigur pe tine. Mai văd aici o persoană cunoscută, cineva care este șef sau șefă. Poate să fie o persoană independentă financiar, poate este cineva care e singur sau singură, da? Și care îți poate face o surpriză. Ce o să te mire în toată povestea asta este doiul de spade, deci cineva care își închide inima. Poate chiar și faptul că tu e posibil să te sperii, da? Și să zici, stai puțin, stai să mă gândesc, stai să văd ce aleg, ce fac.
Ce o să te mire? Ce cu doiul ăsta de spade? 5 de spade, deci are legătură cu un compromis aici. Asta o să te mire, o nedreptate, un compromis. 9 de cupe. Dar aici și faptul că e ca și cum te simți foarte bine în pielea ta. E ca și cum vrei să cunoști pe cineva nou, vrei să faci ceva nou și deodată îți dai seama că, băi, parcă e mai bine așa să stau eu cu mine. Sau unii e posibil să vă dați seama că nu sunteți pregătiți. Na, se sparge o bulă, se sparg niște iluzii, numărul 1. Ia uite. Ce o să te mire este o hotărâre care se ia, o decizie importantă. Și are legătură cu o atracție foarte mare. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Decepție, cineva poartă o mască falsă în relația asta și angajament. Iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament. Cică. Deci ceva ce se află și în același timp că meriți iubire, că trebuie să te bucuri de timpul petrecut alături de persoana iubită sau alături de cineva. Vreau să clarificăm puțin povestea. Deci, numărul 1, aici eu simt foarte clar că există un blocaj, da? Și atunci când ai ocazia să-l depășești, parcă te sperii. Ce văd aici este un noroc pe care îl ai. Poate o sumă de bani care ți intră, dar și o discuție aici în legătură cu o călătorie. Da? În legătură cu o călătorie. Și avem aici cineva care se mișcă foarte greu. Poate să fie o persoană în privința căreia poate ar trebui să fii puțin atent sau atentă, pentru că simt eu că e cineva aici care pur și simplu îți blochează, da? Pune frână în legătură cu viața ta, în legătură cu ce-ți dorești tu. Apare o oportunitate, doar că na, e teama asta. Avem o femeie și un bărbat. De niște vești pe care le primești de la cineva în legătură cu niște probleme legale pe care le are sau probleme legate de un proces, poate. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți reamintesc de asemenea de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. E absolut gratuit, te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghitare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți. O să folosesc citirea clasică, pe care o știți. Hai să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Opa! Bun, a început citirea. Cineva aici nu se consideră suficient apreciat. Da? Asul de bâte, 4 de bâte, 3 de spade. Uite, văd pe cineva care are niște probleme aici în casă, în familie, sau cineva care este dezamăgit de ideea de familie, de ideea de casă, ideea de stabilitate și ca și cum vrea să petreacă, vrea să se simtă bine, vrea să trăiască viața. Da? Văd aici un nou început, adică un nou mod de a acționa. E ca și cum spui, gata, nu mai plâng după trecut, nu mai plâng după chestia respectivă, vreau pur și simplu să-mi trăiesc viața din plin. Bun. Apoi, pentru tine avem 6 de cupe, 6 de monede, scuze, 4 de cupe. Poate e vorba de ceva ce nu-ți place în legătură cu un suflet pereche, dar și în legătură cu niște bani. E ca și cum zici, băi, omul ăsta nu mă apreciază suficient sau m-am săturat ca persoana asta să stea cu mine, dar doar puțin timp.
Pe de altă parte, e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine, poate în legătură cu o sumă de bani. Doar că eu simt mai mult o senzație de plictiseală. Da? Fie respingi pe cineva, fie cineva aici se simte respins de către tine, nu știu. Hai să vedem, 6 de monede, ce zice? O persoană darnică, o persoană care face cadouri, da? Ia uite. Asul de monede, cavalerul de bâte, 3 de spade. Deci aici e cineva care se aruncă așa cu capul înainte, dar după aia rămâne cu inima frântă. Poate e cineva care a făcut multe promisiuni sau cineva care ți-a arătat o dovadă fizică, a zis, uite, asta urmează să facem și până la urmă nu s-a ținut de cuvânt. Că na, cavalerul de bâte nu prea se ține de cuvânt. Noi persoane care poate au apărut în viața ta și nu ți-au plăcut. 4 de cupe. 7 de spade, da, adică aici e o tendință așa de a merge către un nou început, către un nou mod de a acționa, dar pe de altă parte este și o trădare aici. Este și o trădare. 4 de monede. Văd aici o persoană încăpățânată. Acum, fie este un moment în care tu pur și simplu nu prea poți să te deschizi în fața cuiva, fie e ca și cum spui, da, dar vreau ceva stabil pe termen lung. Da? Și în momentul în care vezi că ceva nu e în regulă, imediat ai fugit de acolo. Mai văd o persoană încăpățânată aici. Da? Pentru casa ta, asul de spade. Deci o victorie în casa ta, pentru sufletul tău, o decizie importantă pe care o iei. Hai să vedem. Asul de spade. 4 de spade. Deci, regele de bâte. Deci, aici este o hotărâre importantă în legătură cu fie o persoană din zodie de foc, leu, berbec, săgetător, fie este o hotărâre importantă privind o persoană energică, plină de viață, este cineva care știe să negocieze, este o persoană care face sport, care este energică, care cumva e cam greu de ținut în loc, dar cu regele de bâte nu prea faci casă, decât e mai complicat, depinde și de tine cum ești ca femeie, dar e mai complicat cu el, da? Dacă ești bărbat, uite, e ca și cum spui, gata, vreau să mă distrez, vreau să mă simt bine. Analizezi foarte mult aici o persoană din viața ta. Uite, 3 de cupe. Fie îți dai seama că ești într-un moment în care pur și simplu vrei să trăiești momentul, vrei să te bucuri, fie este vorba despre faptul că îți recapeți atât de mult încrederea în tine, încât îți dai seama că dovezi așa micuțe nu se merită. În curând, cavalerul de bâte. Ia uite, ăsta nu se lasă, cavalerul ăsta de bâte. O invitație la o aventură, o invitație în oraș, o invitație undeva anume. De asemenea, văd aici o legătură cu o persoană energică, foarte curajoasă, este cineva căruia îi place foarte mult să se arunce așa cu capul înainte, doar că ziceam eu că na, cavalerul ăsta de bâte se aprinde ușor și se stinge la fel de ușor. 10 de bâte, diavolul, 4 de bâte, 10 de cupe. Uite, în curând e cineva care parcă vine nu știu, cu următoarea propunere, da? Uite, hai să ne căsătorim, hai să avem ceva serios, hai să avem ceva stabil. Sau din contră, e cineva care vine către tine și încearcă iar să te convingă de un anumit lucru, încearcă să te determine să stai, să aștepți. Poate să fie aici o persoană care, atenție, vezi că poate avea niște probleme în familie sau poate e cineva care încă nu și-a încheiat vechea relație. Asta pentru cei singuri. Aici trebuie să fiți puțin atenți. Turnul, 7 de cupe. În privința, deci în curând, e bine să te asculți aici puțin intuiția în legătură cu persoana asta. E cineva care se grăbește, e cineva care, nu știu, schimbă mereu starea de spirit. În curând, deci mi-apare victoria asta, da? Însă în același timp e și un refuz.
În viitor, regina de bâte, foarte interesant, deci foarte multe bâte, foarte multă dorință aici de a acționa, dorință de a te distra, dorință de a te simți bine. Regina de bâte zice despre o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar și despre o eventuală rivală pentru doamne și domnișoare. Dar poate să fie vorba și despre o persoană care îți ridică moralul, care îți dă niște vești bune, care te susține, o persoană care este acolo alături de sufletul tău oricând ai nevoie. Cinci de bâte, 9 de cupe, valetul de bâte. Cinci de bâte înseamnă o luptă, deci regina asta se luptă pentru plăcerea sa, pentru bucuria sa. Pentru bărbați, vedeți că poate să apară o persoană nouă în viața voastră, dar vedeți că e o persoană așa mai bătăioasă, e o persoană energică, este o persoană care este în centrul atenției, deci nu e o persoană fără margine. Dacă ești femeie, uite, în viitor te văd aici destul de apreciată. E ca și cum te simți bine, pentru că poți să primești tot felul de mesaje frumoase, complimente. Ce nu știi tu? 3 de bâte. Un drum scurt pe care cineva îl face, o primă victorie, o primă deblocare. Regele de spade, spânzuratul. Eu cred că regele ăsta de spade e responsabil pentru toată povestea asta. Pentru unii puteți să aveți o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai văd o legătură cu zodia Pești. E cineva care are probleme aici, fie cu un copil, fie cu, nu știu, copilul său interior, cineva care se simte sacrificat de foarte mult timp, cineva care pregătește o pedeapsă sau ceva de genul acesta. Faetonul 5 de spade. Deci aici cineva este într-o situație în care iese dintr-un compromis, dintr-o situație ciudată. Pe neașteptate, 2 de cupe. Pe neașteptate, o întâlnire cu o persoană dragă ție, o conversație de la suflet la suflet, dar aici poate să fie și ceva la nivel de online, da? Sau poate un apel telefonic. Ia să vedem. Un suflet, pereche și 10 de spade. Deci aici, pe neașteptate, apare o întâlnire cu multă suferință în legătură cu un suflet pereche, în legătură cu un sfârșit. Deci e o discuție aici foarte serioasă. Da, în discuția asta se pare că schimbă lucrurile, da? Adică poate să fie o discuție de genul, ori e ceva stabil între noi, ori am finalizat povestea. Pentru alții văd o colaborare care se închide, dar uite, poate e ceva legat de muncă pentru alții dintre voi. Sau ceva ce se transformă, ceva ce se maturizează. Pentru că avem aici puterea și lumea, deci o legătură cu zodia leu pentru unii, dar este clar că ceva aici se închide, o karmă se închide, o situație toxică. E un răspuns pozitiv aici în favoarea ta. Ce o să te mire? Regele de cupe, sensibilitatea unei persoane o să te mire. Poate și cineva din zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Cavalerul de cupe, cavalerul de spade, eremitul 8 de spade. Deci, surpriza este că cineva va reacționa într-un mod foarte ciudat. Este cineva care va ieși așa brusc dintr-un blocaj. E ca și cum omul ăsta n-a făcut nimic, nu știu câți ani sau nu știu câte luni de zile și acum vrea să recupereze din ce văd aici. E o maturizare așa bruscă. E împăratul și 3 de bâte. Deci este vorba despre persoana asta care pregătește ceva, da, și nu vrea să-ți spună. Poate cineva vrea să se vadă cu tine și își găsește, știu eu,
un anumit motiv și acum te trezești că lucrurile sunt altfel. Deci e cineva care o să-și exprime emoțiile, sentimentele față de tine. Omul ăsta a ținut foarte mult în el aceste lucruri și acum ți le poate spune. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic așa, să-ți păstrezi mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Și ți se mai spune să aștepți. Da? Mai avem aici conversații de la suflet la suflet. Da? Pe cât te vei cunoaște mai bine cu o persoană, pe atât se va lega o conexiune mult mai puternică, numărul 2. Aici deci, trebuie o deschidere așa la minte. Hai să vedem oracolul ce zice. Oracolul spune despre o magie, da? Despre o atracție, despre ceva ciudat. Și văd aici pace, deci e clar că se face pace într-o situație ciudată, într-o situație tensionată. Da? Și văd aici o transformare care apare. Un adevăr care se spune, niște discuții care au loc. Da? Văd o persoană geloasă. Dar și cineva care începe să fie mai matur în modul său de a acționa. Da? Unii poate aveți de rezolvat ceva important privind o moștenire, privind o sumă de bani. Dar uite, cărțile iar vorbesc despre un sfârșit, dar și despre un nou început. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final și dacă ați rezonat cu mesajele, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați butonul de like, lăsați un comentariu, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta, astfel mă puteți mulțumi. Și vă invit și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ne vedem cu drag acolo, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare.